Un viscol biciuiește Bucureștiul. În noaptea asta nu va suna nicio alarmă. Niciun paznic nu va auzi nimic. Pe acoperișul Palatului Universității, ceva se mișcă. O frânghe, o umbră, un bărbat care cândva zbura prin aer pentru bani. Dedesubt, în spatele geamului, stă o comoară regală veche de 1500 de ani, care a supraviețuit căderii Romei și năvălirilor hunilor. În noaptea asta, un singur om, cu o frânghe, e pe cale să-i facă mai mult rău decât 15 secole la un loc bun venit la dosarul negru. Aurul din acea vitrină avea un nume, cloșca cu pui de aur. Nu o cloșcă adevărată, doar o grămadă de vase și podoabe de aur pe care, la prima vedere, doi țărani uluiți au crezut că le văd ca pe o cloșcă înconjurată de puii ei. L-au scos dintr-un deal lângă Buzău, în 1837, 15 secole după ce meșteri goți l-au îngropat acolo. Vase, fibule, un colan bătut cu granate și sticlă colorată. Până în 1867, comoara traversase Europa și uimise Parisul, la expoziția universală, iar Europa a luat aminte. Până în 1875, era din nou acasă, la București, expusă cu mândrie, și pe cale să fie furată. Comoara locuia la Muzeul de Antichități, în Palatul Universității, în inima Bucureștiului, o clădire în care își avea sediul și senatul țării. Un oraș mândru că se modernizează făcuse din această comoară unul dintre simbolurile lui. Sfârșitul anului 1875, într-o noapte pe care niciun document nu o fixează cu exactitate. Ce e sigur e anotimpul. Iarnă. Un viscol care mătura orașul, îngropând străzile în zăpadă, ștergând orice urmă înainte să poată fi urmărită. Și undeva, deasupra sălii de expoziție, în întuneric, un bărbat lucra deja, cu o frânghe pe umăr, tăind deja prin podeaua de deasupra. Îl chema Pantazescu Popescu, abia trecut de 20 de ani, din orașul Titu. Se pregătise cândva ca seminarist, ca să ajungă preot. A părăsit acea viață și s-a alăturat unui circ ambulant, unde s-a antrenat ca acrobat și gimnast. Avea deja un trecut cu furturi, dar nimeni nu bănuia încă un fost seminarist capabil de o lovitură ca aceasta. Să te cațeri, să te echilibrezi, să cazi de la înălțime fără să-ți rud vreun os, erau aptitudini menite să distreze un public plătitor. În noaptea aceea, avea să le folosească pe toate cu un scop cu totul diferit. Nu a spart o broască. A venit de sus. Chiar deasupra sălii de expoziție se afla Biblioteca Senatului. A pătruns întâi acolo, apoi a spart și a tăiat podeaua, direct prin tavanul sălii de muzeu de dedesubt. A fost nevoie de curaj și de exercițiu, genul pe care doar un artist de circ îl are. Apoi a legat frânghia și s-a coborât în întuneric, aterizând chiar în încăperea care adăpostea cel mai celebru aur al României. O relatare susține chiar că a ascuns o parte din pradă în cutia de rezonanță a unui pian, aflat în aceeași încăpere. Vitrina nu era sigilată. Nimeni nu crezuse că e nevoie, nimeni nu-și imaginase că un hoț ar putea ajunge la ea tăind 2 tavane și coborând pe o frânghe. Pantazescu Popescu a luat tot ce era expus în noaptea aceea, fibule, colanul bătut cu pietre, o farfurie ceremonială gravată cu figuri mitologice, o tavă mare de aur, un urcior de aur. Toate cele 12 piese expuse atunci. 15 secole de meșteșug gotic, dispărute într-o singură noapte, îndesate într-un sac și purtate afară, prin viscolul care avea să-i șteargă urma până dimineața. Aur atât de greu e greu de vândut întreg. Așa că cea mai importantă piesă, un colan cu o inscripție runică străveche, una dintre bijuteriile simbol ale comorii, a ajuns la un argintar bucureștean dispus să-l ajute să scape de ea. A tăiat-o bucăți. Inscripția runică, gravată cu 15 secole în urmă, a fost secționată exact prin mijloc. Doar 2 fragmente mici au rămas întregi, iar capetele originale ale colanului, sârmă de aur răsucită în spirală, n-au mai fost recuperate niciodată. Doar niște fotografii vechi, făcute la Londra cu ani înainte de furt, aveau să mai arate vreodată colanul întreg. Autoritățile oferiseră o recompensă de 5.000 de lei noi, o adevărată avere pentru vremea aceea. N-a contat. Ce l-a prins pe Pantazescu Popescu a fost ceva mai simplu și mai vechi decât orice anchetă.
A dus o piesă de aur unui bijutier, cerându-i să o topească, încercând să transforme istoria în aur anonim. Bijutierul a observat că ceva nu e în regulă. Bijutierul a vorbit. În câteva zile, nu săptămâni, zile, poliția dăduse de urma aurului, până la omul care îl furase. Topirea unei comori furate ar trebui să o șteargă. În schimb, i-a lăsat urma, cu numele lui pe ea. Cea mai mare parte a comorii s-a recuperat, în aproximativ o săptămână de la furt. Pe drum, un colier și un fragment rupt ar fi fost găsite aruncate în zăpadă, abandonate undeva, în timpul urmăririi. Pantazescu Popescu a fost judecat și condamnat la 6 ani. Complicele lui, la 3. Ziarele au urmărit îndeaproape cazul, ușurate că cea mai mare parte a aurului străvechi supraviețuise în cercării. Dar ce tăiase și topise deja argintarul era pierdut pentru totdeauna. Nici o sentință, niciun verdict, nu mai putea repara asta. Nu și-a ispășit pedeapsa. A evadat odată din custodie, sărind pe fereastră, și a fost recapturat. Apoi, în august 1884, autoritățile închisorii au anunțat că Pantazescu Popescu fusese împușcat mortal în timp ce încerca să evadeze a doua oară, nu cu mult înainte ca pedeapsa lui să se fi terminat. Povestea oficială a închis cazul. N-a rămas închis mult timp. Un proces din anul următor, 1885, a spus cu totul altă poveste. Gardienii au fost condamnați pentru ceea ce instanța a numit o crimă premeditată, deghizată în tentativă de evadare. Suspiciunile despre cât de sus ajungea responsabilitatea n-au fost niciodată confirmate. Comoara i-a supraviețuit goților și hunilor, ascunsă sub pământ. Și tot a pierdut vreo 10 din piesele originale, între un topor mânuit în 1837 și un creuzet aprins în 1875. Ce a rămas? 12 piese, cântărind aproape 19 kg de aur, tot cu cicatrici, tot fără capetele originale, stă azi în expoziție permanentă la București. Vizitatorii pot încă vedea ruptura din colanul runic, o cicatrice lăsată de lama unui argintar acum un secol și jumătate. Comoara s-a întors acasă. Hoțul care a încercat să o desfacă bucată cu bucată nu a supraviețuit, spre deosebire de comoară. Aveți grijă de voi, dragii mei! Dacă v-a prins acest dosar, abonați-vă, vă așteaptă un nou caz.